prima epocă a bisericii a fost secolul XIII. Dovadă această fereastră mică romanică de pe peretele din sud a bisericii. Sub ea vedem din secolul XIV fresca Sfântului Gheorghe, deci ce a mai rămas din ea. Pe peretele celălalt, deci din partea de nord, legenda Sfântului Ladislau. Este un ciclu de legende care pe toată, deci a fost cândva pe toată peretele din nord. Aici, în împrejurime, cele mai frumoase astfel de legende sunt în Dârjiu. Ați fost? Acolo nu. Acolo a rămas foarte, foarte frumos. Tot aia e din secolul XV, dar nu contează. Și în Crăciunești. Câte epoci de clădire a avut aceste perete și fiecare scară de picturi e o altă epocă. Deci din secolul XIII, când a fost clădită, pedețile au rămas doar atâta picturi murale. Și un alt strat constituie asta, care se vede acum, deci legenda Sfântului Ladislau. Al treilea strat, frizul de sus, cu roșu, care cândva mergea roată. Primii decenii în secolul XVI au fost făcute pereții mai înalți și tot sanctuarul nou făcut. Deci asta în stil gotic e în anii 1520, cam așa, nu mai mult. Pictura asta murală în stil Renaissance este unică în Europa Centrală, în biserică. Deci în clădiri care nu sunt biserică sunt, dar în biserici n-au rămas în așa mare, de așa mare suprafață. Deci datarea din secolul XVI o facem cu stema familială. Asta a fost un aristocrat din Ardeal, vicevoievodul Ardealului între 1505 și 1525. Pe nume era Leonard Barnabași. Deci înainte de prăbușirea propriu-zisă a regatului Ungariei, că după bătălia din Mohaci deja au venit turcii. Și probabil că el era patronatul acestei tot o sistemă familială, dar sistema regală a Ungariei în primele 300 de ani este asta și acum în sistema mare a Ungariei asta este semnul stat vis-a-vis Cluj, orașul Cluj, lângă chiar suntem sub ea, Brașovul. Deci coroana... Cu coroana, da, aia e Brașovul. Vis-a-vis cu Brașovul, Sibiu. Astea au fost cele mai importante, în afară de Alba Iulia, în epocă, deci în secolul XVI, cele mai importante orașe din Ardeal. Cele două alte steme pe partea dreaptă, asta e stema sașilor, asta e stema secuilor. Cap de bizon e cu vicevoievodul, celălalt e stema regelui Vladislav Jagelló a Ungariei și tot erau cam totodată. Nu putem vorbi de protestantism, că este 17, deci chiar acum 500 de ani. Vorbim de refațietate, a fost biserică catolică, deci în secolul XIII și după, deci cam în ultimele decenii a secolului XVI a trecut tot teritoriul la ritul protestant și chiar în anul ăsta avem
Troie de sărbători la aniversarea 500 de ani de acest. Secuii din zona Ciucului au rezistat. Păi stați puțin că nu-i chiar așa. Nu? Au fost vreo 50-60 de ani sau poate chiar 100, când numai ei nu se mândresc cu asta, dar și Gheorghenu și Ciucu erau reformați. Numai... Biserica de la Șumulecoată. Da, cu franțiscanii cu tot. Deci, Da, complexul. no, deci complexul a rămas catolic singur. Singura pereche a acestei picturi este în Ungaria, cu cam 100 de ani mai devreme de aici, din secolul al XV-lea, și pe acea pictură se vede că la cârma acestei corabii stă papa și împăratul romano-german de atunci, când au fost în stat în jur de 640, în anii 50. Acum abia suntem 250. Și asta era deci ca acolo. Fațada balconului. Deci fațada, da.